Salut! Dacă faci trading sau urmărești piețele financiare, sigur ai auzit de expresia daily bias. Dar ce înseamnă de fapt tendința zilei și, mai important, cum o folosim corect? În acest video o să vorbim exact despre asta. Vom lua câteva idei esențiale din PDF și le vom transforma în ceva practic și ușor de înțeles. Nu doar teorie, ci și exemple concrete din piață care te vor ajuta să vezi cum se aplică în realitate. La final, vei înțelege cum să privești ziua de trading cu mai multă claritate și cum să folosești daily bias-ul sau tendința zilei ca pe un filtru care te ajută să iei decizii mai bune. Hai să începem. Cea mai simplă metodă de a stabili tendința zilei sau așa numitul daily bias și pentru a contura un target sau o țintă spre care prețul urmează să graviteze este folosirea maximului zilei precedente și a minimului zilei precedente. Ideea de bază este că atât timp cât prețul nu intră într-o consolidare fără să depășească nici maximul, nici minimul zilei anterioare, există șanse mari ca piața să atace una dintre aceste extreme sau chiar pe ambele. Modul în care privesc eu lucrurile este următorul. Prețul are o probabilitate mai mare să caute lichiditate fie la maximul zilei precedente, fie la minimul zilei precedente. De exemplu, într-un context de trend ascendent, mă aștept ca prețul să tindă către maximul zilei anterioare, acesta fiind și targetul principal de lichiditate. În mod similar, atunci când piața este în trend descendent, așteptarea logică este ca prețul să urmărească minimul zilei anterioare. Maximul și minimul zilei precedente pot fi folosite și ca zone de lichiditate pentru a anticipa o posibilă inversare. De exemplu, atunci când prețul ajunge în zona maximului zilei precedente, dar nu reușește să se mențină sau să continue impulsul peste acel nivel, există șanse mari să vedem o reacție de respingere și o întoarcere a pieței. La fel se întâmplă și în partea opusă. Dacă prețul coboară sub minimul zilei precedente, însă nu reușește să continue mișcarea descendentă și revine rapid înapoi în range, acest lucru poate semnala o inversare și o revenire a prețului în interiorul intervalului. Astfel, folosind doar maximul și minimul zilei precedente, putem construi un scenariu clar. Avem maximul zilei precedente, iar în momentul în care prețul ajunge acolo și se întoarce înapoi în interval, avem un context de posibilă inversare. Din acel punct, mă aștept ca prețul să caute minimul zilei precedente, lucru care se și întâmplă în exemplu. În ziua următoare, vedem din nou o reacție la minimul zilei precedente. Prețul nu reușește să continue sub acest nivel, ceea ce creează o nouă inversare. Din acel moment, așteptarea logică este ca piața să urmărească maximul zilei anterioare și să continue să țintească maximele zilei anterioare până când lichiditatea dorită este atinsă. Haideți să trecem acum pe grafice și să vedem câteva exemple concrete despre cum funcționează acest lucru în practică. Bun, acum că ne aflăm în TradingView, vă voi prezenta câteva exemple despre cum putem folosi maximul și minimul zilei precedente pentru a stabili daily bias-ul sau tendința zilei și cum putem să stabilim în funcție de aceasta targete de preț pe care le urmărim. Astfel, vom pune în practică teoria învățată anterior. După cum se poate observa din graficul prezentat, avem aici maximul zilei precedente, iar prețul închide peste acest nivel. În acest context, mă aștept ca piața să continue mișcarea ascendentă, iar o țintă evidentă devine următorul maxim al zilei precedente.
să vedem ce se întâmplă cu prețul. Bun. Acum, pe măsură ce prețul continuă să crească și închide din nou peste maximul zilei precedente, apare o nouă zonă clară de lichiditate. Următorul maxim al zilei anterioare. Și de această dată putem să observăm că prețul continuă să crească și să se mențină deasupra maximului zilei anterioare. Deci putem spune că ne aflăm în continuare într-un trend puternic ascendent și nu este necesar să schimbăm targetul de preț pe care îl urmărim. Bun. Cu printarea acestei candele, piața ne oferă mai multă informație. După cum putem observa, la deschiderea acesteia, prețul crește, atinge maximul zilei anterioare, nu reușește să se mențină în zona respectivă, după care închide sub minimul zilei precedente. Asta ne transmite nouă faptul că în preț apar primele semne ale unei posibile retrageri ale prețului. De aceea, va trebui să stabilim un nou target de preț și anume un target de preț situat la minimul zilei anterioare. Continuăm cu minimul zilei anterioare, întrucât prețul a scăzut și a închis sub ziua precedentă. De această dată prețul scade sub minimul zilei anterioare, nu reușește să se mențină sub acel nivel și formează o candelă care ne transmite nouă posibilitatea de retragere. Și atunci, din nou, vom schimba targetul de preț deasupra maximului zilei anterioare de această dată. Prețul crește și nu reușește să scadă pentru a continua, să zicem, trendul descendent, ci acesta se menține deasupra maximului candelei anterioare. Deci, vom continua să vânăm prețuri mai mari. Întrucât prețul din nou crește puternic și închide deasupra nivelului maxim din ziua trecută, vom continua la fel. De această dată prețul crește, nu reușește să se menține deasupra maximului, deci putem să interpretăm asta ca o posibilă retragere din nou în interval. Avem scădere în următoarea zi, atingere a punctului minim, însă închiderea zilei este puternică și este deasupra maximului zilei precedente. Deci, asta ne transmite nouă faptul că trendul este în continuare ascendent și că targetul de preț pe care ar trebui să-l urmărim este deasupra maximului zilei anterioare. Maxim atins, întoarcere în interval, urmărim minimul. Minim atins, întoarcere în interval, urmărim maxim. Bun. După cum puteți observa din exemplele prezentate, această strategie funcționează. Funcționează poate chiar mai bine de 50% din cazuri. Evident, vor fi situații în care aceasta nu va funcționa. Cum de altfel este adevărat cu orice altă strategie pe care o veți întâlni
în piețele financiare. Nu există o strategie care să ofere 100% rată de câștig. Însă, eu voiam să vă arăt faptul că folosind doar aceste două elemente, minimul și maximul din ziua precedentă, putem să anticipăm în proporție destul de rezonabilă, spun eu, mișcarea prețului. Vă voi arăta în cele ce urmează aplicabilitatea acestei strategii și pe timeframe-uri mai mari. Evident, cu timpul pe acest canal vor fi prezentate și strategii care presupun mai multe confluențe sau mai multe elemente separate care trebuiesc bifate înainte de intrarea într-un trade, ceea ce evident crește și rata de succes a strategiilor respective. Un alt element la care mă uit este maximul și minimul săptămânii precedente. De exemplu, avem un interval de preț săptămânal clar, iar eu marchez atât maximul cât și minimul. Aceste niveluri pot fi folosite pentru a identifica o posibilă inversare dacă prețul reacționează puternic din una dintre extreme. Mă pot aștepta la o mișcare către partea opusă a range-ului sau intervalului săptămânal. În același timp, aceste niveluri pot servi și ca țintă de lichiditate. De exemplu, dacă prețul revine într-o zonă premium sau într-un bloc al comenzilor sau așa numitul order block și există context de continuare, atunci minimul săptămânii precedente poate deveni ținta principală de lichiditate. Voi explica într-un video următor și ce reprezintă cei doi termeni amintiți de către mine, și anume zona premium sau order block-ul, însă acum haideți să intrăm pe grafice și să analizăm câteva exemple concrete pentru a vedea exact cum se aplică aceste concepte în piață. Bun. În continuare vreau să vă arăt cum putem folosi maximul și minimul săptămânii precedente pentru a anticipa direcția viitoare a prețului. La fel ca în cazul maximului și minimului zilei precedente, aceste niveluri reprezintă zone extrem de importante care tind să influențeze puternic reacția pieței atunci când sunt atinse. Ele ne pot oferi indicii valoroase atât despre o posibilă continuare a trendului, cât și despre apariția unei inversări. În acest exemplu vom analiza graficul pe timeframe de o zi și vom urmări modul în care prețul reacționează în jurul acestor niveluri. Avem deja marcate minimul și maximul săptămânii anterioare pe care le proiectăm în săptămâna următoare. Pe măsură ce avansăm pe grafic, haideți să vedem cum evoluează prețul și ce informații putem extrage din aceste reacții. Ok. După cum observăm, la începutul săptămânii, prețul a scăzut sub minimul săptămânii precedente, însă nu a reușit să se mențină sub acest minim, ceea ce ne transmite nouă faptul că în preț se poate materializa sau poate apărea o posibilă inversare a acestuia. Să vedem cum urmează să închidă această săptămână. Exact ceea ce spuneam. Exemplul acesta ne arată nouă cum putem să ne folosim de minimul sau maximul săptămânii precedente pentru a interpreta o posibilă viitoare mișcare a prețului. În această secțiune voi vorbi despre punctele de pivot sau așa numitele swing points, despre situațiile în care prețul nu reușește să se mențină deasupra sau de dedesubtul acestora și vă voi prezenta de asemenea o strategie denumită strategia zilei următoare. Dacă nu știi ce sunt punctele de pivot sau swing points, nu te îngrijora. În viitorul video voi prezenta detaliat aceste concepte și modul în care acestea pot să fie identificate. Acum însă, pe scurt, identificarea swing points pornește de la o regulă foarte simplă. Un swing high este un maxim care are cel puțin o lumânare în stânga.
cu un maxim mai mic și cel puțin o lumânare în dreapta cu un maxim mai mic. În mod similar, un swing low este un minim care are cel puțin o lumânare în stânga cu un minim mai mare și o lumânare în dreapta cu un minim mai mare. O metodă practică și ușor de aplicat este regula celor 3 lumânări. Dacă lumânarea din mijloc are cel mai mare maxim dintre 3 lumânări consecutive, avem un swing high. Dacă lumânarea din mijloc are cel mai mic minim dintre 3 lumânări consecutive, avem un swing low. Acest lucru ne ajută să marcăm rapid punctele de întoarcere ale prețului direct pe grafic. Folosind punctele de pivot sau swing points, putem stabili o țintă de lichiditate. De exemplu, dacă prețul este în trend ascendent, mă uit unde este cel mai probabil să ajungă. Observăm un maxim mai vechi aici, care poate funcționa ca țintă de lichiditate. În același timp, acest nivel poate fi folosit și pentru a identifica o posibilă inversare. De aici intrăm în conceptul de lipsă a menținerii prețului peste sau sub zonele sau punctele de pivot. Dacă avem un swing low și prețul nu reușește să coboare sub el, bias-ul meu devine ascendent sau bullish. În mod similar, dacă prețul nu reușește să depășească un swing high, bias-ul meu devine descendent sau bearish. Lipsa menținerii prețului peste sau sub punctele de pivot trebuie tratată la fel ca și lipsa menținerii prețului peste maximul zilei precedente sau minimul zilei precedente. Astfel spus, identificarea în preț a acestor semnale ne poate ajuta să anticipăm mișcarea următoare. Acest lucru ne duce către strategia zilei următoare. Folosind maxime sau minime vechi, dacă prețul nu reușește să coboare și să se mențină sub un minim, mă aștept ca în ziua următoare prețul să urce. În acest caz, anticipez o lumânare de tip deschidere, minim, maxim, închidere. Vom vorbi astfel despre o lumânare ascendentă direcțională, cum am prezentat în primul video de pe acest canal. Invers, dacă prețul crește și nu se menține peste un punct de pivot maxim și revine în interval, mă aștept ca următoarea lumânare să fie de tipul deschidere, maxim, minim, închidere. Vom vorbi în acel caz de o lumânare descendentă direcțională. Acum, privind acțiunea prețului, vedem cum este colectată lichiditatea peste acest punct de pivot sau maxim și închiderea lumânării se face prin revenirea în interval sau în range, ceea ce susține scenariul pentru o lumânare direcțională descendentă. Similar, aici prețul respectă această zonă de lichiditate, iar în ziua următoare mă aștept din nou la o lumânare de tipul deschidere, maxim, minim, închidere. Atât timp cât lumânările rămân în interiorul intervalului, pot folosi acest bias până când este atins targetul de lichiditate, care în acest caz este lichiditatea de vânzare aflată sub acest swing low. Acum, haideți să intrăm pe grafice și să analizăm câteva exemple suplimentare. Haideți să vedem cum putem aplica strategia zilei următoare într-un exemplu real de mișcare a prețului. După cum se observă pe grafic, avem un swing low în această zonă, iar modul în care prețul reacționează la atingerea acestui minim ne ajută să stabilim dacă strategia este aplicabilă. Observăm că prețul a coborât sub acest minim, însă nu a reușit să se mențină în această zonă și a revenit rapid în interval.
Acest comportament ne sugerează că în ziua următoare există probabilitatea unei mișcări de revenire în interiorul range-ului, ceea ce ne face să anticipăm apariția unei lumânări de creștere. După cum se observă, prețul s-a format într-o lumânare de creștere de tip direcțional, cu o deschidere, formarea minimului, maximului și închiderea. Exact cum ne așteptăm aplicând strategia zilei următoare. În continuare, vom analiza un nou exemplu pentru a înțelege mai bine cum reacționează prețul în jurul punctelor de pivot și cum putem folosi aceste reacții în cadrul strategiei zilei următoare. După cum se observă pe grafic, avem un swing high în această zonă, iar modul în care prețul reacționează la atingerea acestui maxim ne ajută să stabilim dacă strategia este aplicabilă. Observăm că prețul a urcat peste acest maxim, însă nu a reușit să se mențină deasupra lui și a revenit rapid în interval. Acest comportament sugerează că în ziua următoare există probabilitatea unei mișcări de revenire în interiorul range-ului, ceea ce ne face să anticipăm apariția unei lumânări de scădere și ținta minimului zilei precedente. Ok, deși acest minim în continuare nu a fost atins, putem observa faptul că prețul, deși a mai crescut odată deasupra punctului de pivot, tot nu a reușit să se mențină deasupra nivelului respectiv. Deci putem să ne menținem targetul de preț. Aceeași situație. În cele din urmă, prețul a atins targetul stabilit de către noi. Bun, haideți acum să analizăm un exemplu în care pornim de la stabilirea tendinței zilei sau bias-ului pe un time frame mai mare și coborâm treptat până la time frame-ul de intrare. După cum se poate observa în preț, pe time frame-ul de o zi avem un swing low. Prețul a coborât sub acest swing low, în schimb nu a reușit să se mențină. Asta ne transmite nouă faptul că în următoarea zi putem să ne așteptăm ca maximul zilei precedente să fie atins. Acestea fiind spuse, să intrăm pe un time frame mai mic și să urmărim ce se întâmplă cu prețul. Trebuie observa. Ziua s-a deschis cu un gap. Dacă nu știi ce reprezintă aceste gap-uri, stai liniștit, le voi prezenta și acestea într-un video următor. Ceea ce trebuie reținut e faptul că mie, personal, îmi place să le notez, mai ales cele care se materializează pe time frame-urile de o zi sau de o săptămână, practic la deschiderea zilei sau săptămânii. Ceea ce mai îmi place să fac este să marchez zona de 50% a acestui gap sau a gap-urilor de genul acesta. De ce? Motivul este următorul. În cazul zilelor puternic ascendente, atunci când prețul se deschide cu un gap, de cele mai multe ori, dacă gap-ul este valid și urmează să susțină prețul de creștere, nu vreau ca în decursul zilei prețul să scadă sub 50% din acel gap. Practic, zona de 50% sau modul în care se comportă prețul când atinge zona respectivă îmi transmite mie cât de sănătos sau puternic este trendul. Să urmărim în continuare ce se întâmplă cu prețul. Ne aflăm așadar într-o consolidare și întrucât nu suntem în zona sesiunii pe care eu personal o urmăresc, voi aștepta. Ok. Ne apropiem de sesiunea din Londra. Ce ne transmite nou prețul? Avem o creștere
o lichidare a punctului acesta de la 24.464 și o întoarcere înapoi în interval. Cu toate acestea, prețul se menține în zona de 50% a gap-ului. Pentru că urmează sesiunea din Londra și New York, iar high-ul zilei anterioare nu a fost încă atins, îmi păstrez opinia că putem să ne așteptăm la o creștere în această zi. Astfel încât voi căuta o poziție de intrare cât mai bună în zona aceasta. Doar că momentan aștept o candelă pe o oră care să îmi confirme acest lucru. Pot să mă duc, dacă doresc, și pe o time frame mai mic, de 15 minute, însă eu prefer să rămân pe o oră. Bun. Cu această candelă de o oră, mi se confirmă nou faptul că acest gap sau pe zona de 50% a acestui gap susține prețul, deci voi putea să intru în poziție anticipând o creștere în sesiunea din Londra. Voi stabili un risk-reward de 1/2. Să lăsăm prețul să ne arate. Să observăm Londra sau sesiunea din Londra a dus la lichidarea maximului zilei precedente. Acesta este un exemplu clar de analiză făcută pe baza timeframe-ului mare și un entry rafinat pe baza timeframe-ului mai mic. În continuare vom parcurge ultimul exemplu unde vom vedea cum putem combina toate conceptele discutate până acum și cum le putem aplica pas cu pas în analiză. Vom porni de la stabilirea bias-ului pe timeframe-ul mare și vom coborî treptat până la timeframe-ul de intrare pentru a înțelege cum se leagă între ele toate aceste elemente în practică. După cum se poate observa pe grafic, prețul a ajuns într-o zonă de interes numită în termeni tehnici order block. Însă acest aspect este mai puțin important în acest moment, deoarece voi explica acest concept mult mai detaliat într-un video viitor. Ceea ce ne interesează acum, dacă facem abstracție de această zonă, este modul în care prețul a reacționat după atingerea maximului zilei precedente. Observăm că, deși prețul a depășit acel nivel, nu a reușit să se mențină deasupra lui și a revenit în interiorul intervalului. În acest context, putem stabili ca țintă viitoare minimul zilei precedente. Haideți acum să coborâm pe timeframe-urile mai mici și să vedem în ce măsură reușim să ne poziționăm în piață, având în vedere mișcarea anticipată. Întrucât anticipăm o scădere a prețului sub minimul zilei anterioare, ne așteptăm la formarea unei lumânări de tip deschidere, maxim, minim, închidere. În acest context, dorim să căutăm o intrare deasupra prețului de deschidere al zilei pentru a obține un raport risc-câștig cât mai bun și pentru a evita perioade lungi de drawdown. Practic, intrarea ideală este în momentul formării week-ului lumânării. Să vedem ce se întâmplă. Voi nota acum prețul de deschidere al zilei și urmăresc evoluția prețului oră de oră pentru a observa momentul în care acesta nu mai reușește să se mențină peste maximul orei precedente. Facem acest lucru deoarece anticipăm o inversare pe timeframe-urile mici, astfel încât timeframe-ul zilnic și cel orar să fie sincronizate. Voi lăsa acum candelele să se printeze. Bun. Observăm că în decursul acestei ore, prețul a urcat și a lichidat maximul orei precedente, dar nu a reușit să rămână deasupra lui. Acest lucru îmi sugerează că poate începe formarea lumânării zilnice descendente și îmi oferă o zonă favorabilă pentru deschiderea tranzacției. Intrarea o voi face la închiderea
acestei candele, iar stop loss-ul îl poziționez deasupra maximului ei. Dacă prețul ar depăși acest nivel, interpretarea mea ar fi invalidată, așa că prefer să-mi accept rapid eroarea și să ies din piață. Targetul principal îl stabilesc la un raport risc-câștig 1/2. Orice profit peste acest nivel reprezintă un bonus. După atingerea zonei de 1/2, mut stop loss în break-even pentru a transforma tranzacția într-una fără risc. Să vedem ce se întâmplă. După cum putem observa, targetul de 1/2 a fost atins, astfel că acum îmi permit să mut stop loss-ul în break-even, întrucât dacă nu doresc să închid tranzacția, nu îmi doresc nici ca tranzacția să se transforme într-una pierzătoare. Așa că asta îmi permite să merg în continuare în piață cu mișcarea prețului în favoarea mea. După cum se vede, prețul a respectat scenariul și a atins aproape zona minimului zilei precedente. Întrucât tranzacția mi-a oferit un risc-câștig foarte favorabil, mă voi opri aici. Sper că informațiile din acest video v-au fost utile și v-au ajutat să înțelegeți mai bine mișcarea prețului. În materialele următoare vom discuta concepte și mai avansate, însă vreau să observați că acțiunea prețului, combinată cu câteva elemente logice, poate fi suficientă pentru o poziționare corectă în piață. Vă doresc o zi bună în continuare și ne revedem într-un alt video. La revedere!